care dansează. Ce că fac chef în această seară, vă mulțumim și vrea să vă rog să vă invitați privirea spre noi și nașii să stea alături. Îl rog mai mult pe lumina. Ne dați lumina? Rog. După cum am spus la început că chiar voi v-ați pregătit mult de această zi și ați venit să fie una de o sărbită cu baruri, cu surprize și vreau să vă spun că acum urmează o surpriză de care nu știați nici voi, ci nici eu. Este vorba despre doi oameni de la compania La Ușa Ta, dacă nu greșesc. Bună seara! Bine v-am găsit la cea mai frumoasă muncă. Desigur, cum vedeți, aveți o surpriză frumoasă pentru dumneavoastră. Deja e timpul să-mi spuneți la cine vine surpriza. Pentru de la rudii, de la cunoscuți, de la cei care poate au dorit, dar nu au fost fie astăzi alături de noi. Păi de la cine? Așa, o să fie acest coșulet de tine, fie pentru mireață. Așa, aici am o surpriză pentru dumneavoastră. Înainte de toate, vreau să vă citesc un mesaj. Dragostea este izvorul vieții, ea ne deschide ușa fericirii. Și nu sunt zătărat scris poezii despre misteriile iubirii. Dragostea este o comoară ce are preț pe globul pământesc. Doar atunci când vraja ei coboară spre două inimi care se iubesc. Azi noi cântăm dragostea voastră, de azi nu mai există tu ori eu. Astăzi sunteți mire și mireasă în fața noastră și la Dumnezeu. De azi veți registra același aer, veți fi un suflet și un gând. Noi vă dorim să aveți o nouă cale, belșug, noroc și multe bucurii. La mulți ani și Casa de Piatră, cu drag din partea. Haideți și o să deschidem, cred că nașul o să ne ajute. Ansamblu de dans inspirație.